de o viață aștept clipa în care ai să apari ca o rază de soare. Să mângâi chipul și inima mea, să ascunzi toată iubirea ta. Mai mult de o viață te voi iubi, stele pe cer cât vor străluci. Visele toate se împlinesc, de o mie de ori vreau să-ți spun te iubesc. Mai mult de o viață te voi iubi, stele pe cer cât vor străluci. Visele toate se împlinesc, de o mie de ori vreau să-ți spun te iubesc. Iubirea noastră va dăinui, mii de ploi și furtuni o vor opri. Viața cu tine e o poveste pentru noi doi și luna zâmbește. Mai mult de o viață te voi iubi, stele pe cer cât vor străluci. Visele toate se împlinesc, de o mie de ori vreau să-ți spun te iubesc. Mai mult de o viață te voi iubi, stele pe cer cât vor străluci. Visele toate se împlinesc, de o mie de ori vreau să-ți spun te iubesc. Mai mult de o viață te voi iubi, stele pe cer cât vor străluci. Visele toate se împlinesc, de o mie de ori vreau să-ți spun te iubesc. Mai mult de o viață te voi iubi, stele pe cer cât vor străluci. Visele toate se împlinesc, de o mie de ori vreau să-ți spun te iubesc. Cetățene Ionită Silviu, de bunăvoie și nesilit de nimeni, e în căsătorie pe cetățeana Davidov Alexandra? Da. Cetățeana Davidov Alexandra, de bunăvoie și nesilită de nimeni, e în căsătorie pe cetățeanul Ionită Silviu? Da. Constat că au fost îndeplinite condițiile certe de lege pentru încheierea căsătoriei și vă fac cunoscute următoarele dispoziții din Codul Civil. În România, statul este obligat să sprijine prin măsuri economice și sociale încheierea căsătoriei, precum și dezvoltarea și consolidarea familiei. Familia are dreptul la ocrotire din partea societății și a statului. Familia se întemeiază pe căsătoria liber consimțită între soți, pe egalitatea acestora, precum și pe dreptul și îndatorirea lor de a asigura creșterea și educația copiilor. Părinții sunt cei care au în primul rând îndatorirea de creștere și educarea copiilor lor minori. Orice măsură privitoare la copil trebuie să fie luată cu respectarea intereselor superioare al copilului. Soții își datorează reciproc respect, fidelitate și sprijin moral. Soții hotărăsc de comun acord în tot ceea ce privește căsnicia. În urma acordului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți și vă felicit. Vă felicit, vă doresc o căsnicie frumoasă, să aveți prieteni mulți, să călătoriți, să vedeți lucruri frumoase, dar să reveniți cu drag de fiecare acasă la Brăila. Să nu uităm niciodată faptul că suntem români, avem tradiții frumoase și este obligația noastră să le păstrăm, să le transmitem din generație în generație. Să știți că noi să vă mai așteptăm la primăria municipiului Brăila, tot la starea civilă, dar la înregistrarea copiilor de această dată și vă invităm de multe ori. Acum, teoretic, ar trebui să îmi urmărești certificatul de căsătorie tinerei familii, nu? Dar nu o să o fac. Pentru că mai devreme eu am văzut că vă iubiți, dar să știți că ați furat statul. Pentru că o să facem altfel. Lângă mine pregătiți fotografii ca să prindem cadrele așa cum trebuie, deoarece a fost pe fugă mai mult. Facem așa. Regie. Deci după semnarea actului de stare civilă, nu înainte, în aplauzele invitațiilor și cu fotografii pregătiți, te saluta soția. Mulțumesc. Ați spus, a
mesajele sau... Da? Vă felicit, vă doresc tuturor petrecere frumoasă. Mulțumesc. Și mare drag. Mulțumesc. 속에서 마주.